Bine v-am găsit! Iată, suntem la un nou episod din Wellness Culinar. Mai țineți voi minte ce este wellness-ul culinar? Este relația dintre noi și mâncare. Ei, în curând se apropie sărbătorile de iarnă. Un festin al mâncărilor, dar și al cadourilor. Și prima sărbătoare, Moș Nicolae, pe 6 decembrie. Și este pentru copii, adevărat. Dar de ce să nu fie un moment de cadouri? Ei, iaca, eu am primit deja cadou de Moș Nicolae. Ia uitați-vă la mine. Este acest kimono foarte frumos, material foarte bun, oferit de firma Maoro. Am ajuns și acest moment în care să pot să spun că vestimentația a fost asigurată de firma Maoro. Să știți că au produse foarte bune, prețurile sunt accesibile și veți fi mulțumiți de ele. Ei, și acum să vorbim puțin despre sărbătoare și mâncare. N-ați observat că există o relație foarte apropiată între mâncare și sentimentele noastre și emoțiile noastre? N-ați văzut că atunci când sărbătorim ceva, avem tendința să mâncăm? Zi de naștere, mâncăm. Ce să mai vorbim de sărbătoarea nașterii Mântuitorului, Crăciunul. Mâncăm. O cină romantică, mâncăm. E ca și cum parcă ne-am mâncat propriile noastre emoții. Ei, dar există și invers, o relație inversă. Ceea ce mâncăm ne determină o stare de spirit. Și aici trebuie să fim atenți. Și revenim la sărbătoarea care se apropie, Moș Nicolae, care este așa un festival al dulciurilor, pentru că ea se referă în primul rând la copii. Dar să știți că și noi trebuie să ne descoperim copiii din noi și să trăim și să fim fericiți în această sărbătoare. Dar să știți că dulciurile, care sunt expresia fericirii, așa au fost, nu știu de ce sunt în ADN-ul nostru așa. Când suntem fericiți, simțim nevoia de ceva dulce. Când ne apucă depresia, parcă și atunci am mâncat ceva dulce pentru că vrem să alergăm spre fericire, vrem să o avem în noi, vrem să o acumulăm așa. Dar dacă dulciurile sunt făcute din zahăr rafinat, de exemplu, din tot felul de alte ingrediente procesate, nu e bine. Ne duc la stări de depresie, la letargie, ca să nu mai vorbim medical de diabet, de boli cardiovasculare și de stări de irascibilitate. Am observat, eu sunt profesoară, cred că mulți dintre voi ați văzut chestia asta, am observat că acei copii dependenți de dulciuri și care părinților le dau dulciuri cu nemiluita, vorbim de ciocolată, de bomboane, sunt foarte neliniștiți. Unii se spune că au și ADHD, care este potențat de acest consum necontrolat de zahăr, de diverse ingrediente cu gust dulce, dar ele procesate. În consecință, dacă nu putem să le eliminăm cu totul din alimentația noastră, cel puțin să reducem serios cantitatea de zahăr rafinat și de astfel de ingrediente, fără a părăsi acest minunat sentiment al fericirii pe care ți-l dă dulcele. Deci am să vă propun pentru Moș Nicolae o prăjitură cu brânză sau un cheesecake raw, adică fără coacere, numai și numai din ingrediente naturale, fără niciun pic de zahăr, dar niciun pic. Și o să vedeți că este dulce, este gustos, este minunat, este foarte bun de mâncat. Ei, și ce am să folosesc? Am să folosesc în primul rând un mix de alune. Alune de pădure, migdale, caju. Aici am un mix. O să folosesc caju simplu,
Așa. Brânză de vaci proaspătă, am ales-o pe cea cu conținut scăzut de grăsime. Frișcă de cocos, da, frișcă de cocos, ca să nu fie nimic, nici procesat, ci să nu aibă nici zahăr. Unt de cocos, extraordinar. Unt de arahide, și aici atenție, eu l-am cumpărat de la magazinele naturiste, dar se găsește și în farmacii. Unt de arahide 100%, deci nu cel care are zahăr sau ulei de palmier, doar arahide. Cacao neagră, iarăși pură, 100%. Și pentru îndulcit, că vorbim de dulce, curmale, și le-am ales pe cele mari ca să fie foarte dulce totul. Și banane, ia uitați-le aici. Așa, și mai avem un sirop de curmale, era să uit de el, da? E un sirop minunat, 100% extras de curmale, cam 50 de mililitri. Ăsta este un deliciu. Și acum, prăjitura noastră, cum toți știți, cheesecake-ul, are două straturi. Una este baza, da? Baza e din acest mix de alune. S-a dus. Am avut cam 400 de grame de mix de alune. Bun. Vom pune peste el untul de arahide, cam două linguri bune, cam în jur de 100 de grame. Vom turna și uleiul de cocos, o lingură de ulei de cocos. Trebuie să îl topiți înainte, da, să fie lichid. De ce? Ca pe urmă să închege, să fie liantul acestor ingrediente de aici. Și vom pune un picuț de sirop de curmale. Așa. Restul păstrăm pentru cremă. Și curmale, sunt acestea mari, de ele au sâmburi și le desfacem, uite așa. Așa. Și le punem aici. Curmalele sunt niște fructe deosebite. Ele au atâtea calități și în afară de asta sunt pline de energie pozitivă. V-am povestit eu odată și trebuie să vă mai spun odată că alimentele, deci ceea ce noi consumăm, au energia lor. Unele au energie negativă, altele energie pozitivă. Dacă noi consumăm alimente cu energie negativă, nu putem decât să ne încărcăm de energie negativă. Ba mai mult, să adăugăm peste energia negativă care poate există înainte în noi, să adăugăm și mai multă și atunci devenim irascibili, uneori chiar agresivi sau letargici sau fără poftă de nimic. Spun asta de ce? Pentru că dacă, de exemplu, băgăm frișca obișnuită, ea este cu energie negativă și atunci are tendința să ne facă să ne simțim greoi. Nu imediat, că culmea alimentele astea cu energie negativă. Când le consumăm prima dată, zicem, hai, dai bun, măi, dai bun, mi-a picat bine. Păi și după vreo oră, două, nu mă vezi că ba ești agresiv, bate în furii din orice, sau pur și simplu zaci și n-ai chef de nimic. Să revenim la după ce v-am ținut lecția asta, că v-am spus că sunt profesoară și nu mă pot abține. Acum revenim la baza noastră. Deci am avut aici mixul de alune, am pus uleiul și untul de arahide și curmalele și am să pun și vreo două bucățele de banane. Bun. Și acum am să pornesc procesorul. Așa, acum, după ce s-au
Măcinat, nu foarte tare, deci nu trebuie să fie chiar foarte, foarte măcinate, zic eu, așa e suficient, e un pic crocant, simți și gustul nucilor și migdalelor și alunelor de pădure. Acum vom adăuga cacaoa. Și ca să ne fie mai ușor la mixat și pentru că e cacao neagră, pură neagră, mai adaug niște sirop de curmale. Uite-te la el așa. Și mai amestecăm încă o tură. Dacă observați, cum mi s-a întâmplat mie acum, că este un pic cam tare compoziția asta și cacao nu intră bine, se mai adaugă niște ulei de cocos lichid. Așa. Și mai dau drumul. Nu știu dacă v-am mai spus sau nu, când gătești, de fapt este un alt fel de meditație. Și de ce? Uitați-vă ce frumos este de să privești cum diverse alimente, noi le zicem ingrediente, așa se transformă, se combină ca să-ți ofere ție plăcerea și toate la comanda, la dorința ta. Ia uite ce frumos arată. Nu știu, e lucioasă, e catifelată, are și niște bucăți așa discrete de alune. Mie deja mi se face poftă, serios. Bun, am bătucit-o și acum va trebui să o lăsăm la congelator cam o oră, două, până facem crema sau stratul al doilea. Așa, deci după ce am pus blatul la frigider, ne vom apuca să facem crema sau stratul al doilea. Deci, vom folosi în primul rând brânza de vaci proaspătă. V-am spus că este o brânză bună. Am încercat să o iau cu grăsime redusă pentru calorii, dar și pentru sănătate. Întotdeauna e bine să ne gândim la calorii, dar cred că cel mai bine este să ne gândim la sănătatea noastră. În primul rând, ia că o punem în mixer. Peste brânza de vaci vom pune cajul. Așa. Și îndulcim iarăși cu curmale. Așa. Banane, de data asta punem mai multe aici, că vrem să fie dulce. Și să știți că asta este și un mod de a scăpa de bananele care sunt coapte. Și peste tot amestecul adăugăm lapte de cocos. Acesta, să știți că este un lapte de cocos special făcut pentru frișcă. Îl căutați pe acesta la magazinele naturiste. Așa, să bine. Aici. Și vom începe să mixăm din nou. Da, dăm drumul. Și vă spuneam mai adineaori, când faci mâncare, meditezi de fapt. Meditezi la cum tot ce tu amesteci, tot ce tu vei mânca să fie mult, foarte mult hrănitor și foarte bun pentru tine. Și cum se mixa mixerul, ce-mi trecu mie prin cap? Să pun și un pic de matcha. Și atunci combinația din mixer va deveni răcoroasă, dar și plină de energie. M-am gândit bine, nu mult, că e cam scumpă, o linguriță din asta. Așa. Bun.
Așa, deci am curățat puțin masa, așa, să fie frumos. Am adus din congelator. În congelator a fost ținută această formă cu baza sau blatul numărul 1, peste care vom turna compoziția de brânză, crema, dacă vreți, crema cremelor, sau stratul 2. Ia uitați-vă, îl turnăm deasupra. Vai, ce bine arată! Și ce idee pe mine să pun și macea, extraordinar! Asta îmi va da o energie și o stare de bine. Băi, ce păcat că nu sunteți aici să și gustați. Dar vă faceți voi acasă, poate și mai și. Și după ce am făcut-o și pe aceasta, se întoarce tava cu totul în congelator și va sta acolo probabil vreo 2-3 ore până se va întări foarte bine. Iar m-am uitat aiurea. Ei, da, acum am uit la voi. Excelent, bravo! Deci, să punem puțin la rece și pe urmă să ne jucăm de arta, că vom decora puțin. Dar o să stea puțin la rece. Poftim că am ajuns și la momentul în care prăjitura noastră este gata. A stat puțin la congelator și acum este gata de ornat și pe urmă de savurat. Și ca să ne facă o plăcere și mai mare, o vom orna. Am aici niște fructe de pădure afine și smeură de pădure pe care le-am cules astăvară și le-am pus în frigider tocmai pentru un moment de genul acesta al iernii, în care aceste minunate fructe de pădure nu mai sunt, dar iată că ele sunt aici în castronelul meu, bine prezervate și le voi pune, după cum îmi dictează imaginația, pe prăjitură. Și am mai păstrat aici puțin sirop de curmale. Repet, este numai sirop de curmale, nu are zahăr deloc. Și trag așa niște linii, calamarii, cofetari, să-mi cadă bine. Gata! Prăjitura mea este gata! Ei, și acum când vă uitați la ea puțin, nu vi se pare cumva că este o reflecție a naturii pure? Parcă blatul este din forța pământului, iar crema noastră cu fructele este ceva din frumusețea toamnei care dispare undeva în iarnă. Mie așa mi se pare. Dar oricum, să știți un lucru, această prăjitură este plină de energie pozitivă. Gândiți-vă că avem macea, gândiți-vă că avem curmale, ba avem și cacao 100% neagră. Acestea, de fapt, nu numai ca o energie pozitivă, dar și potențează starea de bine. Și să știți, copiii o vor adora, pentru că pare a ciocolată cu cremă de brânză și lor le place asta și fructele. Adulții vor simți acea vigoare a naturii primordiale, cum vă spuneam, chiar și arată așa. Hai să o tăiem să vedem cum arată. Wow! Ia uitați-vă cum arată! Nu este minunată, dar ce culori! Și cum s-a făcut puțin așa vișiniu de la afine, de la zmeura de pădure, extraordinar. Și știți ce am să fac acum? Am să mănânc puțin. Și am să vă spun cu ocazia asta ceva, am să o mănânc englezește. Englezii mănâncă prăjitura cu cuțit și furculiță. Așa să fac și eu. Așa vreau. Ia uitați-vă.
Este ceva. E dulce. E chiar și însiropată. Și e ușoară, așa. Vedeți, asta este înțelegerea bună cu mâncarea. Când după ce e o gură, nu simți ceva greu care intră în tine, ci ceva ușor. Ceva ce te face cumva să plutești. Și eu acum plutesc. Ei, mulțumesc că m-ați urmărit și vă recomand această prăjitură de Moș Nicolae, de cenușii de Crăciun. O să vă placă. Toate cele bune și pe curând!